Loss aversion bias este o tendință psihologică care descrie faptul că pentru indivizi durerea de a pierde este psihologic de 2 ori mai puternică decât plăcerea de a câștiga. Acest lucru înseamnă că oamenii preferă să evite pierderile decât să obțină câștiguri echivalente sau mai mari, ceea ce poate duce la un comportament aversiv față de risc. Hai mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup de grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 15/2/2024 înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul, cu cât este albastru mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 51%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 63,5% și sub medie 36,5%. Am văzut în calendarul economic că inflația în SUA a ieșit ușor în creștere. Asta poate influența decizia Fed de a menține o perioadă mai lungă rata dobânzilor de politică monetară la nivelul actual. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023, dar a avut alaltăieri un spike la publicarea CPI-ului, adică inflației în SUA. Indexul Fear and Greed este la 73, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average au depășit recent maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici, Russell 2000, mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Fed menține rata dobânzii de politică monetară la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Vă prezint astăzi al 4-lea episod din seria de posibile capcane în care ne poate atrage propria minte când vorbim de investiții, trading, dar și în viața cotidiană. Lăsați-mi un comentariu mai jos, ați identificat până acum vreun bias la propria persoană? Cuvântul bias este de proveniență grecească și însemna violență. Biasul este o exagerare în favoarea sau împotriva unei noțiuni sau persoane, într-un mod considerat injust sau o eroare de logică. Loss aversion bias a fost propus pentru prima dată de Amos Tversky și Daniel Kahneman. Ei sugerează că oamenii evaluează opțiunile în funcție de cât de mult se abat de la un punct de referință, care poate fi starea actuală, o așteptare sau o normă socială. Pierderile sunt percepute ca fiind mai mari decât câștigurile de aceeași valoare absolută. Cu alte cuvinte, o pierdere de 100 de lei va avea un impact emoțional mai mare decât o creștere de 100 de lei. Această asimetrie în percepția riscului și a recompensei ne face să fim mai predispuși la evitarea pierderilor, chiar dacă acest lucru ne limitează potențialul de câștig. Biasurile cognitive sunt erori de gândire care ne afectează modul în care percepem, interpretăm și acționăm asupra realității. Astăzi vorbesc despre loss aversion bias. Acesta are multe implicații pentru comportamentul economic și financiar al indivizilor și organizațiilor. Acest efect de aversiune la pierdere poate explica de ce oamenii cumpără asigurări, de ce sunt reticenți să schimbe produsele sau serviciile pe care le posedă, de ce sunt mai dispuși să accepte pariuri favorabile decât să le propună. Loss aversion bias se explică de asemenea de ce sunt mai afectați oamenii de scăderile de preț decât de creșterile de preț. Pentru a evita sau a reduce efectele negative ale loss aversion bias, este important să se adopte o perspectivă pe termen lung și să se evalueze opțiunile în funcție de rezultatele globale, nu de schimbările individuale. De asemenea, este util să se recunoască și să se gestioneze emoțiile negative asociate cu pierderile,
cum ar fi frica, regretul sau furia, și să se caute feedback obiectiv și informații relevante pentru a lua decizii mai raționale. Această tendință naturală de a evita pierderile cu orice preț poate avea consecințe negative pentru investitori și traderi, conducând la decizii suboptimale și pierderi financiare. Hai să vedem cum se manifestă aversiunea la pierdere în investiții și trading. Investitorii pot fi tentați să vândă acțiunile care scad în valoare, chiar dacă scăderea este temporară. Această grabă de a evita pierderea pe termen scurt poate duce la pierderea unor câștiguri semnificative pe termen lung. Aversiunea la pierdere poate determina investitorii să fie prea precauți și să evite investițiile cu risc moderat, chiar dacă acestea au potențialul de a genera câștiguri mai mari. Loss aversion bias ne poate împinge înspre aderarea la efectul de turmă. Traderii pot fi influențați de tendințele pieței și pot lua decizii de cumpărare sau de vânzare bazate pe acțiunile altor investitori, chiar dacă consideră că acele decizii sunt incorecte. De asemenea, putem fi tentați să menținem poziții pierzătoare. Unii traderi pot fi reticenți să închidă pozițiile pierzătoare, sperând la o recuperare miraculoasă. Acest lucru poate duce la pierderi și mai mari. Acum să vedem ce soluții ar fi pentru a combate aversiunea la pierdere. Investirea în diferite clase de active reduce riscul asociat cu o singură investiție și poate diminua impactul pierderilor. Definirea clară a obiectivelor de investiție ne poate ajuta să rămânem concentrați pe termen lung și să evităm deciziile impulsive bazate pe emoții. Stabilirea ordinelor stop-loss ne poate ajuta să limităm pierderile în cazul scăderii prețului acțiunilor. Înțelegerea principiilor fundamentale ale piețelor financiare și a propriei noastre psihologii financiare ne poate ajuta să luăm decizii mai raționale. Aversiunea la pierdere este o prejudecată naturală, dar conștientizarea și combaterea ei pot contribui semnificativ la îmbunătățirea rezultatelor financiare. Adoptarea unei strategii de investiții disciplinate, diversificarea portofoliului și educația financiară continuă sunt elemente esențiale pentru a depăși această prejudecată și a lua decizii de investiții bazate pe logică și rațiune. Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!